suntem în Viena, mai degrabă în Dona Marina. Și acum o să vă arăt vapoarele ce acostează aici în Dona Maria. Hai să începem! Portul din Viena, Austria. Avem aici Vikingul, acolo ce se vede în zare. Este compania asta care am mâncat înainte, Schila, Thomas Hardy. Ăsta e Amadeus Silver. Arlandul nu știu ce, ce vasie, de acea companie. Și continuăm tot așa cu TUI, cu ce companie mai e, o grămadă de companii, inclusiv Riverside, unde sunt eu. O să vă arăt și neva un pic mai încolo când ajung la ea. Aici avem Scenicul, Scenic Jewel, River Adagio, care este de la Grand Theater Europe. În partea aia se vede o pisică frumoasă, chiar interesantă. Vedeți un pic mai cu imediat după cadrele acestea, că sunt pomii, o să vă arăt mai bine. Și așa arată Fareza Marina, Donau Marina din Viena. Hai să vă arăt bisericuța. Biserica, că nu e bisericuța, biserica. Și aici avem toate steagurile companiilor care acostează aici în Donau Marina, Viena. Schila, Viking, Avalon, Scenic, Grand Circle, cred că v-am spus, Cruise Europe, Excellence, TUI, ăștia nu știu cum îi cheamă, AMA Waterways și steagurile țărilor pe unde trece Dunăre. Am spus eu că e biserică, dar nu e nici biserică, este catedrală de fapt. Ia uitați ce imponătoare este. Superbă, superbă. Și aici avem TUI Rivership. Și încă un view frumos. Noua Viena, nu cea, nu cea veche, ci noua Viena cu zgârie nori, este aici, vis-a-vis de Donau Marina. Asta e Viena nouă. Ăla e un elicopter. Frumos. Și avem și compania Arosa, adică asta, cu vaparele astea zâmbitoare. Ajungem mai imediat și la ele mai aproape. Avem și restaurante, The View Restaurant, The View Cafe, cu o privire către noua Viena, pe care ați văzut-o mai devreme un pic. Așa arată Arosa. Prima este Arosa Mia, a doua Arosa Donna. Foarte zâmbitoare vapoarele astea. O fată cu un trandafir în buzițe. Arată interesant. Le recunoști pe râu imediat după aceste zâmbete. Iar după aceste zâmbete frumoase cu trandafir în buzițe, o să ajungem la nava pe care lucrez eu, și anume Riverside Mozart, și anume această barcă superbă. Ce o face mai specială? O face că este o barcă dublă, ceea ce înseamnă că sunt două vapoare lipite, nu unul singurel, sunt două vapoare într-unul singur. Este unul dintre, adică sunt decât două vase pe Dunăre. Asta, Riverside Mozart și Ana Magna, da? Este un vas dublu, lat, foarte lat și foarte lung, aproape cât un teren de fotbal, 100 și ceva, mai mare, 120 și ceva de, 126 de metri de fapt. Și este cel mai luxos vas de pe Dunăre. Riverside Mozart. Uitați cât de impunător este. Aici lucrez eu. Asta a fost plimbarea prin Donau Marina, Viena, Austria. Sper că v-a plăcut. Dați un share la acest și un like la acest video. Mulțumesc. Pa, pa.